Povestiți versiunea Reader's Digest a poveștii dumneavoastră. Pe 2 februarie 2006 ar fi trebuit să fie ultima zi a vieții mele. Dacă doctorii ar fi avut dreptate, n-aș fi fost azi aici. În acea zi am intrat în comă, fiindcă aveam cancer în stadiu terminal și organele cedau pe rând. Sufeream de cancer de 4 ani. Aveam limfom Hodgkin, care debutase cu 4 ani înainte, cu o umflătură pe gât. Timp de 4 ani, cancerul se răspândise prin sistemul limfatic și dăduse metastaze. În 2006 aveam tumori multiple, unele de mărimea lămâilor, la baza craniului, în jurul gâtului, sub braț, pe piept, chiar și pe abdomen. Aveam leziuni deschise pe unde toxinele ieșeau din piele. Corpul meu deja nu mai absorbea substanțe hrănitoare și cântăream doar 39 de kilograme. Mușchii se deterioraseră complet și nu mai puteam să merg. Mergeam în scaunul cu rotile sau stăteam în pat. Plămânii mei erau plini de lichid. Dacă stăteam prea culcată, mă înnecam singura. Aveam capul ridicat întotdeauna. Și când stăteam ridicată, corpul meu era atât de slăbit, încât gâtul nu-mi susținea capul. Capul meu atârna în față, întotdeauna. Simțeam foarte multă durere și foarte mult disconfort. Pe 2 februarie 2006 mă simțeam atât de slăbită, încât organele mele au început să se închidă pe rând și am intrat în comă. Doctorii au informat familia că nu voi rezista până la noapte și că nu voi ieși din comă, iar acelea erau ultimele ore. Eram în comă, pe acel pat de spital și doctorii roiau în jurul meu. Asistentele îmi puneau tuburi în vene, iar familia mea plângea, era tristă. Fără ca ei să știe, eram conștientă de tot ceea ce se întâmpla, deși eram în comă. Deși corpul meu era în comă și ochii mei erau închiși, vedeam și auzeam tot ceea ce se întâmpla în jurul corpului meu fizic. Simțeam că nu mai sunt în corpul meu. Simțeam că sunt în exterior și îmi vedeam corpul zăcând pe patul de spital. Ce mi-amintesc cel mai bine e cât de bine mă simțeam. Fiindcă nu mai eram în corp, durerea dispăruse. Disconfortul pe care îl simțisem timp de atâția ani dispăruse. Toată teama de cancer, dispăruse și ea. Simțeam un sentiment grozav de eliberare. Nu mai avusesem niciodată un astfel de sentiment în viața fizică. Îmi amintesc că m-am simțit complet liberă și foarte puternică. M-am simțit magnific și incredibil de puternică. Mai puternică decât îmi imaginasem în viața fizică. Era un sentiment incredibil. Simțeam că sunt învelită într-o pătură de iubire necondiționată. Era genul de iubire pe care nu mai simțisem în viața fizică. A fost cel mai frumos și mai minunat sentiment. Cuvintele din limba noastră nu l-ar putea descrie. Am folosit expresia iubire necondiționată, dar și asta e prea puțin în comparație cu ce am simțit. Era ca și când sunt iubită doar fiindcă exist. În viața fizică am simțit întotdeauna că trebuie să fac ceva pentru a fi iubită sau că trebuie să merit iubirea. În acea lume simțeam că sunt iubită indiferent. Eram iubită fără motiv. Apoi am intrat într-o lume unde am devenit conștientă de tatăl meu decedat.
Tata murise cu 10 ani înainte și știam că e acolo să mă ajute ca să trec pe lumea cealaltă. Când l-am întâlnit pe tata, am simțit că a fost lângă mine pe toată durata bolii. În copilărie, tata și cu mine am avut o relație foarte încordată. Fiindcă părinții mei sunt indieni și am crescut în Hong Kong și am făcut școala britanică, deci am fost expusă la culturi diferite. Părinții mei voiau să cresc conform valorilor hinduse. În adolescență și ca tânără, voiau să mă pregătească pentru o căsătorie aranjată, ceea ce e normal în cultura mea. Dar fiindcă am crescut într-o școală unde se predau valorile britanice, nu mi-am dorit o căsătorie aranjată, așa că m-am revoltat. La finalul adolescenței și pe la vreo 20 de ani, au vrut să-mi aranjeze căsătoria și să cunosc bărbați care îmi puteau fi soți. Eu m-am opus, am luptat, dar am ajuns într-un punct în care am cedat, fiindcă prietenele mele se căsătoreau în aceeași situație și mă gândeam că e ceva în neregulă cu mine. Am cedat și am fost de acord cu o căsătorie aranjată. Ne-am logodit și eram logodiți de câteva luni. Dar cu 3 zile înainte de nuntă, mi-am dat seama că nu pot face asta. Mi-am dat seama că nu pot fi acea femeie pe care o așteaptă logodnicul meu. Cu 3 zile înainte de nuntă, am fugit. Familia mea și familia lui au trecut printr-o mare rușine. Chiar eu am fost ostracizată în cultura mea. Făcusem ceva deosebit de grav. Și toți cei din comunitate le-au spus părinților mei că niciun indian nu va dori să mă ia de soție. Și părinții nu le vor permite fiilor lor să se căsătorească cu mine, din cauza a ceea ce făcusem. Părinții mei erau foarte rușinați. Îi pusesem într-o situație teribilă. La moartea tatălui meu, înainte să-l cunosc pe soțul meu, Danny, simțeam că l-am făcut de rușine, că l-am dezamăgit și că nu am fost fiica pe care și-a dorit-o. Și l-am regăsit pe cealaltă lume. Esența lui și esența mea. Și tot ce simțeam din partea lui și pentru el era iubire pură și necondiționată. N-am simțit că mă judecă pentru tot ceea ce făcusem. Cât timp am fost în această lume, mi-am dat seama că atunci când murim, nu lăsăm în urmă doar corpurile, ci lăsăm în urmă sexul, cultura, rasa, religia și toate acele straturi de filtre pe care le-am acumulat de-a lungul vieții. Lăsăm toate astea în urmă. Acestea fac parte din viața fizică, nu din tărâmul morții. Dacă lăsăm toate astea în urmă, ce trece pe lumea cealaltă? Mi-am dat seama că ceea ce trece e esența noastră pură. Putem să-i spunem esență pură, iubire pură, natură divină, putem să-i spunem cum vrem, dar e una și aceeași. Și mi-am dat seama că pe lumea cealaltă, esența mea pură s-a întâlnit cu cea a tatălui meu și comunicam unul cu celălalt. Când se întâlnesc două esențe pure, nu există loc de comunicare greșită. Nu există ego. Am simțit că esența lui și esența mea sunt una și aceeași. Așa am aflat tot ce voia să-mi spună. Voia să-mi spună că m-a iubit necondiționat. Deși am fost o victimă a culturii mele în viața fizică. Și el a fost o victimă a aceleiași culturi. Și făcea doar ceea ce credea că așteaptă societatea de la el. Nu-și dorise să pună atâta presiune pe mine. Și mi-am dat seama în acel moment că tot ce avem și tot ce suntem e iubire pură, necondiționată.
Am simțit în acel moment că tata dorește să-mi spună că nu mi-a sosit vremea, dar nicio parte din mine nu voia să se întoarcă în acel corp. Acel corp murea și voiam să rămân în acea lume, voiam să pătrund în acea lume, deși simțeam că mama și soțul meu suferă. Mă simțeam detașată de ei, fiindcă timpul nu curge liniar acolo. Toți anii pe care îi percepusem în lumea fizică mi s-au părut o clipă în lumea cealaltă. Era ca și cum eram conștientă de tot acel timp într-o clipă. Știam că mă voi reîntoarce la familia mea. Voiam să continui să explorez acea lume și mi-am simțit prietena cea mai bună care murise cu 2 ani înainte. Am simțit că era acolo și ea. Din nou am simțit și de la ea doar iubire necondiționată. Am simțit că sunt înconjurată de ființe iubitoare, dar nu le-am recunoscut pe toate. Am simțit că erau acolo ca să mă ajute. Mi se părea că iubirea necondiționată pe care o simțeam venea de la întregul univers. Nu simțeam că vine de la o anumită ființă căreia i-ar spune Dumnezeu care mă iubea atât de mult. De fapt, mi-am dat seama că ceea ce percepusem înainte, ca fiind un Dumnezeu separat de mine în cealaltă lume, nu e deloc separat de mine. De fapt, m-am contopit cu tot ceea ce există. De fapt, eu devenisem ceea ce noi numim Dumnezeu. Mi-am dat seama că, după moarte, ne contopim cu ceea ce noi considerăm Dumnezeu. Fiecare din noi e o expresie a lui Dumnezeu. Dumnezeu se exprimă prin ochii noștri, prin viețile noastre. Toți suntem expresii a lui Dumnezeu. De asemenea, eram conștientă ce îi se întâmpla corpului meu în salonul din spital. Am simțit că eram acolo unde mă concentram. Dacă mă concentram pe familia mea, eram împreună cu ei. Dacă mă concentram pe cei dragi care plecaseră dintre noi, eram cu ei. Și am devenit conștientă că fratele meu, care locuia în India când eu eram într-un spital din Hong Kong, aflase că eram pe patul de moarte și încerca să găsească un zbor direct, fiindcă își dorea să mă vadă înainte să mor. Îmi amintesc că am simțit că trebuie să rămân în viață, măcar până ajunge El, fiindcă știam că va fi trist dacă voi muri înainte să vină. Îmi amintesc că mi-am spus că trebuie să trăiesc până ajunge El. Eram conștientă și de alte vieți pe care le împărtășisem cu fratele meu și simțeam că trebuie să-l apăr și să-i apăr sentimentele, fiindcă știam că împărțisem și alte vieți înainte. Mi-am dat seama că scopul meu în viață era legat de scopul soțului meu, Danny. Îl vedeam pe patul de spital cum mă ținea de mână. N-a plecat de lângă mine. Și m-a ținut de mână și m-a rugat să mă întorc. Mi-am dat seama că, dacă muream, cel mai probabil și el ar fi murit 6 luni mai târziu, 1 an mai târziu, fiindcă n-ar fi putut să-și atingă scopul. Nu-mi părea deloc rău, fiindcă, dacă murea, mi s-ar fi alăturat pe lumea cealaltă. Și în tot acest timp, tata mă încuraja să mă întorc. Îmi spunea că nu mi-am atins scopul și că trebuie să mă întorc. Nu înțelegeam de ce vrea să mă întorc, fiindcă eram bolnavă și pe moarte, sufeream enorm. Familia mea suferea. Cam în acel moment am simțit că am ajuns într-o stare de claritate totală. În acea stare de claritate am înțeles de ce mă îmbolnăvisem de cancer. Am înțeles cum fiecare decizie și fiecare alegere din viața mea m-au adus în acel moment când stăteam pe patul de spital, bolnavă de cancer. Și am simțit că,
Acum știu de ce m-am îmbolnăvit de cancer. Și acum știu cine sunt cu adevărat. Dacă aleg să mă întorc în corpul meu, mă voi vindeca. Am simțit că am ajuns într-un punct de unde, dacă aș fi continuat, n-aș mai fi putut să mă întorc. Iar tatăl meu îmi spunea, nu poți merge mai departe. Dacă înaintezi, vei ajunge în lumea morților și nu te mai poți întoarce. Nu m-ar fi deranjat să continui, dar tata mi-a spus că mă așteaptă niște daruri pe lumea cealaltă, dacă aleg să mă întorc la viață. Dacă nu mă întorceam în corpul meu, aș fi irosit acele daruri. Deja ai suferit suficient și după ce te vei întoarce, vei vedea darurile pentru acea suferință. Dacă nu te întorci, nu vei vedea acele daruri. În acel moment am decis că vreau să mă întorc. După ce am luat această decizie, tata și cea mai bună prietenă mi-au spus că, acum că știu adevărul, voi putea să-mi trăiesc viața fără frică. În acele momente, am simțit că ies din comă. Am început să-mi deschid ochii. M-am uitat în jur și mă întorsesem în patul de spital, în salonul de spital. Iar soțul meu, Danny, era lângă mine și mă ținea de mână. A început să zâmbească, imediat ce mi-am deschis ochii. Mama era acolo, fratele meu era acolo și încă eram somnoroasă și foarte confuză. Ca și când aveam un picior în fiecare lume. Am început să le spun că mă voi face bine. Tata e aici. Mi-a spus că nu e vremea mea. Nimeni n-a înțeles despre ce vorbeam. Dar toți erau foarte fericiți că ieșisem din comă. Fusesem în comă o zi și jumătate, poate 30 și ceva de ore. Și au chemat doctorul. Când doctorul a intrat în salon, era doctorul care începuse să mă trateze după ce intrasem în comă. El era doctorul de gardă. Când a intrat în cameră, i-am spus pe nume. Bună ziua, domnule Chen. M-a întrebat, de unde îmi cunoști numele? L-am întrebat, nu sunteți doctorul care mă tratează de ieri? Nu mi-a scos lichidul din corp de dimineață când am început să tușesc? M-a întrebat, de unde știți? Erați în comă. N-aveți de unde să știți că v-am scos apa din plămâni. Atunci am avut un moment de confuzie și am întrebat, am fost în comă? Nu-mi dădusem seama că am fost în comă, fiindcă ambele lumi erau amestecate în capul meu. Simțisem că sunt cumva în ambele lumi și mă simțeam foarte confuză. Apoi, după plecarea doctorului, mi-am întrebat soțul, de ce e atât de confuz? Nu e doctorul care ți-a spus că nu mai rezist încă 24 de ore? Și soțul meu m-a întrebat, cum ai auzit asta? Nu mi-a spus asta în salon. Eram pe hol, la 20 de metri de cameră, în cabinetul asistentelor. L-am întrebat, serios? Puteam să jur că l-am văzut spunându-ți asta. Abia atunci cei din jurul meu și-au dat seama că s-a întâmplat ceva. Chiar și eu mi-am dat seama că da, nu eram în corpul meu. Atunci am început să vorbesc despre asta. A doua sau a treia zi am început să mă simt euforică. Mi-am dat seama că m-am întors, deși călătorisem pe lumea cealaltă. Voiam să mă ridic. Voiam să-mi scot tuburile și le spuneam doctorilor și familiei că mă voi face bine. Dacă tata mi-a spus asta, mă voi face bine. Doctorii voiau să fie atenți. Au informat familia că încă eram în stare critică. Dar după a treia zi și a patra, toți au început să fie convinși, fiindcă eram euforică, voiam să mă ridic și mă întremasem. În a cincea zi, doctorii puteau deja vedea fizic că tumorile se micșorează. Doar la o simplă palpare, tumorile se micșoraseră cu 60-70%.
După o săptămână, au făcut analize, au făcut radiografii și tomografii și se vedea clar că tumorile se dizolvau mai repede decât văzuseră vreodată. După 3 săptămâni, nu mai găseau nici urmă de cancer în corpul meu. Așteptau să mă întremez înainte să fiu externată. Făceam fizioterapie și recuperare. Dar doctorii nu erau convinși că mă vindecasem de cancer. Așa că au tot făcut analize. Eu nu mai voiam și alte analize, fiindcă erau foarte dureroase. Făceau biopsii la nodulii limfatici, biopsii la măduva spinării, iar acestea erau dureroase. Pe atunci mă opuneam complet. Azi mă bucur că au fost făcute toate aceste teste posibile, fiindcă am un dosar medical care dovedește clar ce mi s-a întâmplat. La finalul celor 5 săptămâni prinsesem puteri și chiar n-au mai găsit nicio urmă de cancer în corp, așa că m-au lăsat să merg acasă și să trăiesc după vindecare. Spuneți-mi, care erau cele mai mari temeri? Ați spus că vă temeați nu doar de cancer, ci și de tratamente, fiindcă știați cât a suferit prietena dumneavoastră. Vorbiți-mi despre aceste temeri, despre gândirea temătoare care vă însoțea atunci. Sunt convinsă că una din cauzele cancerului meu a fost teama. Mi-am trăit viața cu teamă. De fapt, toată viața mea am simțit întotdeauna că nu mă integrez și că trebuie să fac anumite lucruri ca să fiu acceptată. Mereu m-am temut că oamenii nu mă plac. Mereu m-am temut de dezaprobare, m-am temut că nu voi fi acceptată. Și mereu m-am temut că nu sunt suficient de bună. Le făceam pe plac oamenilor și mă priveam ca pe un preș. Toată viața am simțit teamă. Apoi cea mai bună prietena mea s-a îmbolnăvit de cancer și a murit din cauza cancerului și am început să mă tem și mai tare. Am început să mă tem de cancer și de tratamente împotriva cancerului, fiindcă a beneficiat de cele mai bune tratamente și a continuat să se simtă rău și a murit. Și am văzut-o trecând prin acest proces. Eram atât de terorizată de cancer, încât am căutat tot ce se putea despre prevenirea cancerului. Cu cât căutam mai mult, cu atât eram mai temătoare, fiindcă aflasem că pesticidele din alimente sunt cancerigene, că plumbul și fluorul din apă sunt cancerigene, că băutul din sticle de plastic poate cauza cancerul, că microundele cauzează cancerul. Și eram din ce în ce mai temătoare de fiecare lucru cu care intra în contact corpul meu. Am început să mănânc foarte, foarte sănătos. Mâncam doar alimente organice. Cumpăram tot felul de suplimente care se spunea că previn cancerul. Toți antioxidanții. Am cumpărat toate astea și am căutat informații peste tot. Am început să mănânc alimente organice, pe bază de plante. Mâncam toate aceste lucruri fiindcă mă temeam de cancer. Nu le mâncam fiindcă îmi doream să trăiesc mai mult, sau fiindcă îmi iubeam viața, sau fiindcă îmi plăceau aceste mâncăruri. Nu-mi plăcea să mănânc așa ceva. Primul lucru pe care l-am aflat când am fost pe cealaltă lume a fost că fiecare alegere făcută până în acel moment când mă aflam pe patul de spital a fost făcută de teamă, nu din iubire. Din acel moment m-am angajat că atâta vreme cât voi trăi, să aleg din iubire. Pentru ca cineva ca mine, care poate înțelege locul în care ați ajuns și își poate imagina uniunea, fericirea și iubirea pură simțită, cum putem concretiza asta ca să învățăm să nu ne mai fie teamă? Cum putem memora asta și cum putem concretiza asta? Deși e dificil pentru cei care n-au trecut prin această experiență să simtă ceea ce am simțit eu, unul dintre motivele pentru care îmi spun povestea e ca oamenii să știe că mai e ceva, că ne așteaptă ceva mult mai mult, fără să trecem prin ceea ce am îndurat eu. Unul din sentimentele avute când m-am întors de pe cealaltă lume
Principalul sentiment a fost: de ce am aflat asta abia după moarte, dacă nu mă întorceam? Și de ce aflăm asta abia după moarte? Apoi mi-am dat seama că ne naștem cu această cunoștință. Ne naștem știind că suntem iubire și că suntem iubiți. Ne naștem știind cine suntem. Dar trecem prin viață și acest sentiment se erodează și începem să ne temem, fiindcă suntem condiționați de teamă. Totul începe cu educația, societatea și cultura noastră. Și cu cât suntem îndemnați să ne temem mai mult, cu atât mai repede uităm cine suntem cu adevărat, fiindcă iubirea și teama nu pot exista simultan. Fie e una, fie e cealaltă. Ne naștem știind că suntem iubire și că venim din iubire, dar teama erodează această noțiune. Și guvernele noastre ne fac să ne temem. Societățile noastre ne fac să ne temem. Sistemul de educație pe bază de teamă, pe concurență, pe cine e cel mai bun. Sistemul medical se bazează pe teamă, pe teama de îmbolnăviri, nu pe promovarea sănătății. Chiar și religiile noastre se bazează pe teamă. Teama de lumea de apoi, când n-ar trebui să ne temem de ea. Când îmi spun povestea, descoper că nu contează că oamenii aud ceva nou. Am observat că le reamintește oamenilor ceva ce știau deja. De aceea le povestesc. Simt că trezesc ceva în ei, că își reamintesc ceva ce deja cunoșteau. Având în vedere asta, ați înțeles care e scopul vieții? Cred că motivul pentru care trăim e să vedem ce înseamnă lumea fizică. În acea lume nu avem corpuri, nu avem nimic anatomic, nu avem toate acele sentimente pe care le avem aici. În acea lume simțim doar iubire necondiționată. Nu există critică, nu există gelozie, nu există concurență. Venim aici să avem experiență de viață. Îmi amintesc când m-am întors, am simțit că am ales să mă întorc. Mă simțeam recunoscătoare chiar și pentru experiențele negative. Avusesem șansa să văd cum sunt. Și toate experiențele noastre sunt daruri, fiindcă am ales să venim aici și să trecem prin asta. Privesc în urmă și realizez că până și cancerul a fost un dar, fiindcă m-a adus aici unde mă aflu astăzi. Ce alimentație urmați? Știu că nu mai trăiți cu teamă, dar urmați o anumită alimentație? Cum vă mențineți sănătatea? Deși am ales să mănânc sănătos în mare parte, fac asta fiindcă îmi iubesc viața și iubesc tot ceea ce fac. Iubesc ceea ce fac și vreau să fiu sănătoasă și să trăiesc mult. Chiar vreau. Dar în același timp nu mă tem pentru sănătatea mea. Nu mă tem de cancer sau de alimente pe care le mănânc. Și știu că cel mai important lucru e să mă distrez, să-mi găsesc pasiunea, să-mi găsesc bucuria. Dacă ies cu prietenii și mă distrez, beau un pahar de șampanie sau mănânc desert. Mă bucur de fiecare bucățică. Cel mai important lucru de care mi-am dat seama e să mă bucur de viață, fiindcă bucuria, distracția și râsul ne vindecă mai mult decât orice altceva, decât orice medicament, decât orice meditație, rugăciune, invocație sau mâncare sănătoasă. În al doilea rând, îmi ascult corpul. Corpul îmi spune exact ce își dorește. Dacă își dorește să facă sport, să mănânce un anumit aliment. Uneori, când călătoresc mult, nu am foarte multe opțiuni și sunt cazată la hotel. Dar când mă întorc acasă, corpul îmi cere că vrea să facă exerciții, să se întindă sau să facă yoga și nu urmez niciun regim alimentar specific. Ca să vă dau un exemplu,
Îmi amintesc că mă simțeam foarte obosită la un moment dat și nu eram în ritm cu corpul meu. M-am dus la un naturopat și am spus că mă simt obosită. Ce-mi recomandă? Naturopatul mi-a recomandat o cură de detoxificare. Naturopatul mi-a spus că e din cauza călătoriilor făcute și a mâncărurilor pe care le consumam și, probabil, avea dreptate. Dar nu mi-am ascultat corpul și am urmat programul de detoxificare al naturopatului. Era un program cu produse pe bază de plante. Erau multe pudre, pulberi și chestii din astea. Am urmat programul timp de 10 zile și în loc să mă simt mai bine, m-am simțit mai rău. Naturopatul mi-a spus să continui, deoarece corpul se detoxifică. Am continuat și n-am observat nicio îmbunătățire. Îmi era din ce în ce mai rău. În cele din urmă m-am oprit și m-am întors către sine. Mi-am ascultat corpul. Nu mai puteam continua tratamentul. Mi-am ascultat corpul, iar acesta îmi arăta imagini. Mintea mea îmi arăta imagini cu ouă fierte și pește. M-am gândit că îmi lipseau proteinele. Fiindcă urmasem un regim alimentar doar pe bază de plante, cu foarte multe prafuri. M-am dus în bucătărie, am fiert 2 ouă și le-am mâncat. M-am simțit mai bine imediat. Astfel, mi-am dat seama că, deși trebuia să mănânc mai sănătos, nu pot să scap de proteine. Sunt o persoană care are nevoie de ouă, pește și astfel de lucruri. În primul rând, un anumit regim alimentar nu face la fel de bine tuturor. Când ceva ni se pare că nu e bine, avem tendința să începem să căutăm. Căutăm pe internet, întrebăm profesioniștii. Dar toate aceste informații care vin din exterior, poate că nu ne fac bine. Poate că nu sunt pentru noi. Cu cât privim mai mult la exterior pentru informații, cu atât devenim mai confuzi. Deoarece cu cât căutăm mai mult pe internet, cu atât vom găsi mai multe informații care se contrazic una pe alta. Vom găsi informații în contradictoriu. Întotdeauna recomand introspecția. Aveți momente în gândurile dumneavoastră când sunteți copleșită de teamă? Dacă da, cum depășiți momentul? Există momente în care realizez că încep să mă tem din nou. De obicei, au legătură cu faptul că am devenit o persoană publică. Mă tem că îi voi dezamăgi pe oameni sau că îi voi supăra. Cu cât mai mult apar în public, cu atât mai des apare această teamă. Intru în panică. Dacă următorul lucru pe care îl fac sau îl spun dezamăgește oamenii sau îi supără. Trec prin asta și apoi mă întreb, dar care e mesajul meu? Mesajul meu e să fim noi înșine și să trăim fără frică, să fim autentici. Mereu simt că sunt în postura în care trebuie să aleg între a spune publicului ceea ce vrea să audă sau să le spun adevărata mea poveste. Iar ceea ce mă ajută e să-mi amintesc că acea persoană temătoare de dinainte, cea care se temea de autenticitate, a fost cea care a făcut cancer. Nu vreau să mă întorc la acea persoană. Când sunt în situația aceea și mă gândesc că voi dezamăgi, atunci îmi spun că trebuie să trăiesc neînfricat. Trebuie să fiu autentică. Trebuie să fiu eu însămi. Nu vreau să revin la cea de dinainte. Libertatea înseamnă să mă eliberez de gândul că voi dezamăgi oamenii. Dacă mă gândesc la momentul căsătoriei aranjate, dacă în acel moment mă temeam că voi dezamăgi societatea, comunitatea, familia mea, familia lui, aș fi mers până la capăt cu acea căsătorie aranjată. Nu știu ce m-a făcut să iau acea decizie, dar ceva m-a împins într-acolo. Dar când am trecut pe lumea cealaltă, am crezut că voi fi judecată pentru asta.
fiindcă credeam că am făcut ceva rău. Am adus rușine tuturor. Dar în acea stare de liniște din cealaltă lume, când am văzut întregul meu drum prin viață, mi-am dat seama că alegerile mele erau perfecte în ansamblu. Erau perfecte fiindcă mi-au permis să continui, să-mi cunosc soțul, dar în același timp, deși rănisem familia logodnicului meu, ceea ce s-a întâmplat în familia lui și în comunitate, oamenii au început să privească altfel căsătoriile aranjate, alte femei care mi-au urmat și au făcut curaj să se opună și să spună că nu vor căsătorii aranjate. Părinții tinerilor și tinerelor din comunitatea mea și-au privit copiii cu alți ochi și le-au vorbit altfel. De fapt, dacă privesc în ansamblu, deciziile mele au fost perfecte. Am luat o decizie autentică, deși mi s-a părut o greșeală în acel moment. Oamenii se tem de cancer, mai ales în stadiul terminal. Cum scăpăm de acea teamă asociată cu moartea, cu stadiul 4? Și cum facem să sperăm că n-am ajuns la final de drum? Cum le putem spune că pot avea tumori cât lămâile și pot dispărea în doar 3 săptămâni acestea? Știu că diagnosticul de cancer aduce cu sine multă teamă, mai ales dacă diagnosticul e de stadiul 3 sau stadiul 4. Imediat ne gândim că vom muri. O să mor. Mai întâi, vreau să mă adresez tuturor celor care lucrează în comunitate medicală, doctori, oncologi. Cred că și ei contribuie la această teamă. Fiindcă dacă stăm să ne gândim, când doctorul pune diagnosticul de cancer în stadiul 3 sau 4 și acesta e copleșit de teamă, când doctorii se tem, pacientul simte asta imediat. Cred că teama de cancer e mai amenințătoare decât cancerul. Adesea, când un doctor ne spune că nu există un tratament, asta înseamnă că în medicina vestică, în oncologie, nu există un tratament. Asta nu înseamnă că nu există un tratament. Există mai multe opțiuni decât suntem făcuți să credem. Și oncologia sau medicina vestică e doar una dintre acestea. Și doar fiindcă medicina vestică nu poate oferi un tratament, teama începe să ne cuprindă imediat și cuprinde societatea. Cum poate o persoană care primește diagnosticul, sau persoanele dragi persoanei care primește diagnosticul, cum pot să-și umple mintea de speranță? Când vin la mine persoane care îmi spun că au fost diagnosticate cu cancer sau că cei dragi au fost diagnosticați, primul lucru pe care îl spun e să nu se mai gândească la cancer. Eu eram obsedată de cancer când am fost diagnosticată, dar le spun tuturor să nu se gândească la cancer, să se gândească la viață, la ceva care aduce bucurie, să se gândească la iubire, la cei dragi. Asta ar trebui să facem oricum, fie că avem cancer sau nu. Marea mea greșeală a fost să devin obsedată de cancer. Dacă suntem obsedați de o boală, rămânem înmărmuriți de teamă. Să ne concentrăm asupra lucrurilor care ne bucură, asupra persoanelor pe care le iubiți și a persoanelor care vă iubesc. Să petreceți fiecare zi făcând lucruri care vă aduc bucurie. Dacă sprijini o persoană dragă care s-a îmbolnăvit de cancer, încurajați-o să facă asta, chiar dacă trebuie să urmeze tratamente, chiar dacă trebuie să urmați tratamente. Faceți-le ca pe niște cumpărături. Nu faceți din ele punctul central al zilei și nu faceți din boală punctul central al zilei voastre. Când oamenii din comunitatea medicală mi-au citit povestea prima dată, unii dintre ei au spus că e periculos să-mi spun povestea, fiindcă le dăm oamenilor speranțe false. Dar vreau să-i întreb, de ce este periculos să dăm oamenilor speranță? De ce le consideră speranțe false? Fie că mai avem o zi de trăit, sau o lună, sau un an, trebuie să avem speranță. Dacă nu avem speranță, ne pierdem pofta de viață.
Cred că dacă un doctor spune că mai avem 3 luni sau 3 săptămâni, e mai periculos, fiindcă năruie speranțele oamenilor. Aș schimba atât de multe la modul cum comunitatea medicală tratează boala. În primul rând, a scăpat de cuvântul remisiune din vocabular, fiindcă mi se pare foarte periculos. Oamenii trăiesc cu teama că acel cancer se va întoarce. Și acea teamă contribuie la îmbolnăvirea noastră. Ceea ce le spun de regulă persoanelor care sunt în remisiune, în primul rând le spun că au scăpat de cancer. În al doilea rând le spun că remisiunea înseamnă să ne reamintim de misiunea noastră. E timpul să trăiești și să-ți reamintești misiunea ta. Ai scăpat de cancer. Și adevărat, acesta e efectul placebo. Exact. Cu toții cunoaștem puterea autosugestiei, care în medicină e cunoscută drept efectul placebo. Acest lucru a fost dovedit științific. De fapt, când doctorii mi-au spus că mai am 3 luni de trăit, sănătatea mea s-a deteriorat mult mai repede, până când am trecut prin acea experiență și am realizat că nu e vremea mea. Mă bucur mult că ați spus că bucuria și râsul sunt mai importante decât tratamentul sau decât rugăciunea. De acolo vine speranța. Așa ne amintim misiunea noastră. Suntem atenți la viața noastră. Foarte frumos. Știu că doctorii sunt bine intenționați și majoritatea aleg această meserie ca să-i ajute pe oameni. Dar uneori sunt condiționați de domeniul în care lucrează. Doctorii care m-au tratat au fost nemaipomeniți. Dar aștept cu nerăbdare ziua când oamenii bolnavi care ajung la doctor sunt întrebați lucruri de genul: ați trecut prin necaz recent? Aveți alături persoane iubite și care vă iubesc? Astfel de întrebări nu sunt concentrate să manipuleze doar aspectul fizic. De fapt, boala nu apare încă de la început în corp. Apare într-un loc mai profund, într-un loc ezoteric. Începe în latura emoțională și spirituală, iar noi nu suntem atenți la asta. Privim doar latura fizică și manipulăm doar latura fizică. De fapt, ultimul loc în care se manifestă e la nivel fizic. Dacă un doctor vă dă un diagnostic terminal, atâta timp cât respirați, încă există speranță. Nimeni nu vă poate spune când veți muri. Nimeni. Iar eu sunt dovada vie.